Prin deschiderea centrului dorim să răspundem interesului care există în Găgăuzia pentru mai bună cunoaștere a limbii române, în completarea posibilităților pe care le oferă deja Universitatea de Stat. Știm că există deja inițiative în acest sens și mă bucur că Universitatea Dunărea de Jos din Galați, salut aici prezența domnului președinte, desfășoară de mai multă vreme cursuri de perfecționare pentru profesorii Universității din Comrat. Sunt eforturi serioase și salutare pe care dorim să le sprijinim și să le îmbogățim prin diversificarea ofertei educaționale, prin atragerea alături de noi a altor instituții de prestigiu din România și iarăși salut prezența conducerii Universității Andrei Șaguna din Constanța. Știm că există solicitări pentru organizarea de cursuri pentru funcționarii publici sau pentru practică lingvistică în România și vom încerca să răspundem acestor așteptări începând cu anul școlar următor. Centrul își propune să ofere nu doar informație despre România, despre realitățile din țara mea, ci să ajute la o mai bună înțelegere a politicilor, a instituțiilor, a modului de funcționare a Uniunii Europene în general. Ne propunem să punem la dispoziție informație practică, să prezentăm spre referință transformările care s-au produs în România în ultimii ani, mai ales după aderarea la Uniunea Europeană. Dorim de asemenea să ajutăm la înțelegerea corectă a ceea ce înseamnă valorile europene, pentru că am învățat, de fapt, din propria noastră experiență a României, că valorile europene sunt valorile pe care noi le aducem în Uniunea Europeană. Prin instituirea acestei universități, noi ne-am propus să creăm nu doar o instituție de formare inițială și continuă a cadrelor necesare regiunii, dar în primul rând de instituirea a unui centru de cultură, de promovare, de studiu a limbii și literaturii găgăuze, pe de o parte, și a limbii și literaturii și culturii românești. Trebuie să recunoaștem că mai avem mult de lucru pentru a îndeplini această misiune. Mai sunt restanțe și eu îmi pun toată speranța că și prin deschiderea acestui centru și prin noile programe de licență și master pe dimensiunea studiului limbii române, dar și a limbii găgăuze, pe care am insistat foarte mult în ultimii ani, noi să realizăm cu adevărat misiunea acestei universități regionale. Еще никто не отменял той старой истины, что чем больше языков человек знает, и чем больше он с теплом относится к рядом живущим людям, тем больше перспективы этой страны и этой местности становятся более открытыми и более перспективными, если можно это сказать. Cunoașterea limbii române ajută tineretul nostru să se integreze mai bine în societate, să treacă reciclare și stagiere în România, să tindă la locuri de muncă mai bine plătite. Comrat Devlet Üniversiteti öğrenecek bu dili, öğrenecek istoriayı. Bizde çok var merkez. Bu merkez bizde 9. Bugün kalacak aklımızda, bugün girecek historia da burada olacak bir büyük kültür merkez.